Într-un sfârșit pot să filmez și cea de a doua sau a treia comandă, nici nu mă țin minte. Au fost multe comenzi în catalogul 17, dar din păcate multe n-am putut să le filmez. Dar aici sunt mai mult produse pentru mine și câteva pe comandă, să vedeți, și pe acestea am zis că da, să vi le arăt. Aici am un flyer, am avut aici și un catalog care deja l-am dat la o clientă. Flyer și acesta este ceva pliant. Așa. Această punguriță de cadou l-am primit-o la un set care l-am cumpărat pentru mine. Și este vorba despre acest parfum Elvi, care mie îmi place foarte, foarte mult cum miroase și vine la set împreună cu deodorantul Rolon. Așa arată. Mi-am cumpărat în acest catalog și parfumul Eclat Mon Parfum. Are 50 de ml și acest parfum s-a lansat cam acum 2-3 campanii, dacă nu mă înșel, și eu n-am putut să mi-l cumpăr. Mi s-a părut în plus prețul foarte mare la el și din acel motiv nu l-am luat. Acum în acest catalog a fost la 25 de euro și am zis că hai, cu reducere mai merge. Și mi l-am cumpărat. Parfumul acesta Giordani Gold Esența, toate acestea sunt pe comandă, 4, 5, 6, 7 parfumuri și acest fond de ten Giordani Gold care era la ofertă în nuanța porselan. Mi-am cumpărat și eu câteva fonduri de ten în diferite nuanțe, dar trebuie să-mi ajungă. Tot pe comandă am și această cremă facială de la Diamond Cellular pentru o clientă și pentru mine este acest fard. Au fost la ofertă într-un flyer, dacă bine mi-aduc aminte, aceste farduri. Eu am luat nuanța roz sparkle, cred că îi spuneam, dacă bine mi-aduc aminte. Sunt niște farduri foarte faine, dar din păcate nu mai erau multe pe stoc. Și da, eu mă bucur tare mult că l-am prins pe acesta. Să vedem dacă pot să-l desfac. În partea asta vine un aplicator, nu știu dacă puteți vedea bine. Așa, din acel motiv nu ieșea produsul. Și pe partea cealaltă se desface și iese fardul. Haideți să vi-l și arăt. Este mai greu cu o mână, dar da, am reușit într-un final. Uitați cât de fain arată acest fard. Este super și puteți să-l folosiți chiar și ca iluminator. Stați să văd dacă pot să îl desfac. Sper să-l pot desface. Da, așa arată. Uitați cât de fain arată acest fard. Mie îmi place foarte mult. Cum v-am spus, puteți să-l folosiți ca și iluminator pentru că este un fard foarte fain. Și mai mi-a tras cu câteva nuanțe, dar cum v-am spus, nu mai erau pe stoc. Acestea când s-au lansat aveau un preț destul de cumpărat și nu mi-am cumpărat niciunul. Dar acum au fost la un preț foarte bun în flyer și plus reducere au fost chiar ok. Și da, dacă mai pot filma și alte comandă, o să lipesc de acest clip. Dacă nu, am să public totuși clipul pentru că nu vreau să apară și foarte târziu. Așa că da, mai vedem ce se mai întâmplă. Bună, fetelor! Astăzi vreau să vă arăt ultima parte din acest unboxing și anume catalogul C17. Am să vă arăt așa repede produsele ca să postez clipul, pentru că cu siguranță va apărea destul de târziu, așa că să-i dăm drumul. Mi-am cumpărat iarăși un set din acesta Miss Giordani pentru mine, pentru că eu l-am cumpărat în catalogul 16, cred.
și a trebuit să îl dau la o fată pentru că avea nevoie de el. Practic l-am vândut și eu am rămas fără el, așa că eu mi-am cumpărat acum. Mă bucur tare mult că l-am mai prins pe stoc, numai că au venit așa separat, n-au mai venit în cutie. Aceasta este o loțiune de corp, un gel de duș și parfumul este pe aici pe undeva. Uitați, aici este. L-am mirosit, îmi place, e super. Mai am aici un capot de baie. Așa arată, este bărbătesc. Încă un set Sweet și Spa și acesta a venit cutia și produsele așa aici puse. Un ulei conținea setul, un săpun și mai a avut ceva, o cremă de corp, dar nu văd acum pe unde e. Era aici pe pat, mă scuzați, aici este. Un fond de ten de la Giordani, au fost și acestea la ofertă, eu am avut nuanța Light Rose. Încă un parfum din acesta Giordani Gold Intense pe comandă. Un set de la Milk and Honey, o cremă de duș este, cu o cremă pentru mâini și corp și acest săpunel și acestea veneau tot așa la set. Mai am aici un pliant de la Wellness, așa, și flyer avem în noul catalog și arată catalogul 1. Abia aștept să plasez și din el comenzi, încă n-am plasat. Am două creme de la Optimals Age Revive, am aici două pe comandă. Tot așa am avut și un Be The Legend format din parfum și deodorant, niște perle, capsule din acestea de la Novage, foarte faine aceste capsule, le am pe comandă și eu mi-am cumpărat acest set de la Essence Go, dar nu știu de ce nu mi-a venit și săpunelul. La fetițe am cumpărat această periuță de care a și desfăcut-o, pentru că da. Am aici niște pungulițe care au venit cadou la seturi. Așa arată. Am 3 pungulițe. Mai am aici încă un set de la Giordani Gold și încă unul de la parfumul Divine. Și da, cam acesta a fost ultimul unboxing, ultima parte de fapt. Eu vă urez un an nou fericit, să vi se împlinească tot ce v-ați propus în acest an și ne vedem data viitoare. M-am pupat! Ceau, ceau!